secționat copacul de paulonia de la aproximativ 50 de centimetri de la bază, ca să poată recrește în continuare în fiecare an. Ne aflăm la cam jumătate de metru față de gardul vecinului. Pentru a nu cădea frunzele la el în grădină, în curte, am secționat copacul. După cum se poate observa aici, am făcut niște studii ca să vedem cam cât crește, ce se întâmplă. Haideți să o luăm cu începutul. Acest copac, adică această bucată de buștean, am secționat-o, are 26 diametru, unde am tăiat aproximativ 50 de centimetri, pentru că cu drujba, ca să-l tai de la bază, era puțin mai greu și în fiecare an după aceea o să mă chinui. Și atunci am preferat să tai așa. La 1 metru înălțime al trunchiului, diametrul copacului este de 25 de centimetri. Deci a pierdut cam 1 centimetru la 1 metru. Eu până acum l-am tăiat la aproximativ 1,30 metru. Și de la 1,30 metru a crescut în fiecare an. Se poate observa, o să vă arăt exact. Deci, aici în capăt are circa 15 cm. Da, 15 cm diametru. Ok, să fixăm metru ca să vedem exact ce se întâmplă. Mergem pe copac, da? Mergem pe el și vom observa ce lungime a crescut în înălțime, ca să înțelegem cât a crescut. Până aici are 5 metri. N-am avut ruletă de 10, că nu ne-am gândit că are mai mult de 5. Dar, în fine, are până aici 1,80 metru odată, 2 metri. Deci, 5 cu 2 sunt 7. Plus încă 30 de centimetri aproximativ. O să vedem exact cât e, ca să spunem exact. Deci, în acest moment o să pun mânușa aici ca să se vadă. Deci are 7 metri până aici. Și acum o să vedem cât mai are până în vârf. Da, 7 metri 35. 7 metri 34. 7 metri 30 să zicem, da? Ok. Ne întoarcem. Așa. Și acum, deci, să stabilim odată ce am făcut. Copacul are 26 de centimetri diametru la 50 de centimetri, să zicem. La 1 metru și cu aia 50, practic are 25 de centimetri. A pierdut 1 centimetru la conicitate. Ok. Mergem mai departe și vedem cât are copacul care l-am tăiat. Creșterea de 1 an, atenție. Asta e o creștere de 1 an. 7 metri lungime, 7 metri 30, 15 diametru la bază, la 1 metru înălțime are 13 centimetri și acum o să vă arăt ce s-a întâmplat mai departe. Deci, frunzele sunt de mărimea aceasta, cum o vedeți acolo. Luăm o frunză de aici ca să vedem cam ce dimensiune are frunza. Deci, mergem pe lățimea frunzei. Are circa 32 de centimetri, zicem 30. Ok. Să vedem pe lungimea frunzei cât are. Are aproximativ 45 de centimetri. Deci asta este o frunză la un copac care, după primul an de creștere,
cam asta este creșterea la o frunză în fiecare an. Cam asta este. Ok. Acum ne uităm pe semințele care sunt sterile. Atenție. Deci, în primul rând că sunt sterile, în al doilea rând acest copac nu se poate clona de altcineva. Deci drepturile nu le are decât noi ca să putem să comercializăm aceste plante, acești copaci, trebuie să avem drepturi. Altfel, e ca orice altă firmă care nu se poate multiplica. Ok. Am tăiat ca să vedem ce se întâmplă în interior. Ia uite. Deci am tăiat. Observați că nu are semințe. Deci este steril. Nu are semințe. Nu există semințe în interior. Uite. Se poate observa. Uite. Nu există semințe. Nu are deloc. Deci, automat, această clonă sterilă nu are semințe. V-am arătat că nu au semințe. E steril. De aceea scrie aici fruct steril. Florile, după cum știți, sunt mov, cresc în fiecare an, din al doilea an încolo. În primul an nu au flori. Da? Și circa 40 de zile e înflorit copacul. Acum, vă arăt aici să vedeți semințele mici, că în această perioadă sunt mici, așa sunt. Doar după sfârșitul perioadei de vegetație și în primăvară vor fi așa mari. Astea sunt rămase de anul trecut, semințele acestea. Adică fructul. Da? Acum se observă cum își formează fructul pe această coroană, da? Și vreau să vă arăt niște lucruri foarte, foarte importante. Creșterea, după cum se poate vedea, creșterea foarte rapidă se datorează acestui canal, adică bineînțeles copacului, hibridului, dar prin acest canal e ca un vas de sânge prin care circulă seva, da? La fiecare nod, aici, cum se vede, cum se poate observa, crește o ramură în partea de jos și o frunză în partea de sus. Vă pot arăta aici, ca să înțelegeți mai bine. Deci, o frunză, da? După aceea, ramura în partea de sus, ceea ce înseamnă că astea două, stânga-dreapta, vor deveni crengi și frunzele cad toamna, nu le rupem. Atenție, nu rupem frunzele, că ele fac fotosinteza copacului. Mai departe. Deci, aceasta este o creștere de o săptămână aproximativ. Distanța asta de 25-30 de centimetri este o creștere de o săptămână. Deci o săptămână, următoarea săptămână și tot așa. Da? Aici avem 3 săptămâni. De exemplu, avem 3 săptămâni, circa 1 metru. Circa 1 metru. Da? Așa. Aici, pe copac, se poate observa, aici a fost frunză, a căzut singură, în partea superioară au fost lăstari pentru a crea crengi, au fost eliminați și nu avem noduri dacă am făcut lucrarea corectă, așa cum prevăd indicațiile noastre. Deci este foarte, foarte important să înțelegem cum se crește acest copac, ce se întâmplă. Acum vă arăt lemnul, să-l vedeți, lemnul în care au fost acele secțiuni, adică partea prin care circulă seva, cea din mijloc, s-a umplut cu rășină, da? 1, 2, 3, 4. Deci, acest segment de lemn, după cum se poate observa, are rășină aici, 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 da? Și este triplu strat. V-am arătat ca să înțelegeți ce se întâmplă cu partea
din mijloc și cum circulă seva, ce se întâmplă cu creșterea, cu frunzele. Deci, asta se întâmplă cu un copac de 1 an după tăierea tehnică. Și mai pot să vă explic ceva foarte important, faptul că în fiecare an am tăiat și am avut tot timpul sub aceste dimensiuni la tăiere. Adică n-am avut 15 în partea superioară, n-am avut 7,30 m ca lungime. Am avut tot timpul cam cu jumătate de metru mai puțin. Ceea ce înseamnă că acea creștere a copacilor este tot mai accentuată. Foarte important acest lucru. Că e mai accentuată creșterea în fiecare an, dacă avem grijă de plantații. Acum, ne aflăm în Germania, în centrul Germaniei, cum ar veni, Bingen, unde acest copac a fost secționat. Deci aceasta este creșterea a unui copac în Germania după 1 an de vegetație. Practic suntem în la sfârșitul vegetației și am avut o creștere foarte bună, natural. N-am dat apă, n-am dat azot, n-am dat îngrășământ, nu am făcut lucrări deloc în acest an. Deci este foarte important să se înțeleagă că o creștere naturală în Germania este de aproximativ 10-15 cm în diametru, dacă, bineînțeles, ne aflăm în zona în care perioada de vegetație e minim 4 luni jumate, 5. Acesta a fost trunchiul care a fost secționat în fiecare an. Putem observa câți ani are de când s-a plantat. Are 1, 2, 3, 4, 5 ani. Deci are 5 ani de când s-a plantat, dar în fiecare an a fost tăiat. Deci în fiecare an a fost tăiat. Practic el a luat 5 cm pe an în diametru, dar nu a fost lăsat să crească niciodată mai mult de 1 an. Atenție, n-a fost lăsat să crească niciodată mai mult de 1 an. Ceea ce l-a afectat foarte mult, că rana contează foarte mult. Dacă îl lăsăm să crească natural, fără să-l deranjăm și fără să-i facem operațiile în fiecare an, ar fi fost mult mai mare. Numai bine!